Astăzi o să vă prezint cum se face un avion din hârtie. Deci se împachetează așa. Mai întâi, de asta să vă fie mai ușor. Tot așa. Hârtie. Tot pliați așa. Vedeți? Și după aia, poate să facă multe ori. Deci faceți foaia. Vedeți? Așa. Faceți așa. Mie nu e și de trebuie să fie până și să dea până e, dar nu chiar bine, nu știu ce are, foaia trebuie să facă. Voi dacă vă ies, nu e necesar. Se face așa. În două laterale egale. După aia pliați. Îl faceți un pic. Și așa o să vă iasă un avion mult timp. Și uitați. Ați văzut bine. Asta este pentru primul episod. Și cu asta o să încheiem nostru episod. Dacă v-a plăcut, dați un like și nu știu, spuneți ce mai vreți pentru niște comentarii și jocuri dacă să fac și multe altele. Pa, pa, eu vă